Bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Eu sunt David și astăzi vreau să fac un nou episod de Brawl Stars. Pe cum vedeți, sunt pe cel mai mare cont al meu. Uitați, am și legendară pe acest cont. Multe mitice și epice, toate miticele. Dar, precum vedeți, mai trebuie Gale, care în acest sezon are șansă de mitică. Uitați, nu l-am luat pe Gale și nici pe Marshall Gale. Precum vedeți, îl avem aici pe Surge și aici skin-ul pe Surge. Precum vedeți, au făcut și Brawl Pass-ul mai mare cu 10 tire, precum puteți vedea. Acum o să joc. Uitați, precum vedeți, am și 4 star power. Am destul de multe cărți, 30 de cărți, cum am și pe celălalt cont. O să intru și pe celălalt cont imediat. Dar mai întâi vreau să joc câteva meciuri cu Spike. Pentru că e o carte nouă, vedeți, am făcut-o de rang foarte mare, rang 21 deja și am de vreo maxim 2 săptămâni. Am început să joc pe contul ăsta pentru că pe contul meu mă cam plictiseam că nu primeam cărți. Și pe contul ăsta am primit Spike. Foarte tare, prima mea legendară. Îmi pare rău că n-am făcut un live sau un screenshot ceva. Aș fi făcut dacă știam că îmi pică Spike. Dar, ok, din acest moment vreau să încep să urc din ce în ce mai mult pe Spike. Pentru că e o carte super tare și îmi place. Opa, sunt mort aici. Da. N-am avut ce să-i fac, minus 2 trofee. Da, uitați. Nu știu cum, dar nu mai pot să urc. După ce o să ajung la tier 6 ca să iau acei bănuți, să fac și eu 300 de bănuți, că eu încerc să-l upgradez pe Spike, să ajung la power level 9 cu el, să pot debloca star power-ul. Mie îmi place foarte mult acest star power, dar e bun și ăsta. Ok, uitați, cred că o să intru pe celălalt cont, dar mai întâi vreau să vă zic că o să mai fac live-uri, o să încerc din tot sufletul să fac și live-uri. Până acum n-am făcut niciunul, dar de acum o să încep să fac. O să pun asta aici și mă duc pe celălalt cont. Uitați aici. Și am intrat pe cont. Uitați, pe contul acesta îl puteți vedea pe Gale. Uitați, l-am aproape star power, power 9 l-am. Pe acest cont am cumpărat Brawl Pass-ul. Precum vedeți, l-am luat pe Gale și pe Marshall Gale. Dar e foarte tare pentru că în tot acest timp cei de la Supercell au lucrat foarte mult la noul update sezon 2. Summer of Monsters se numește. Uitați, o să dau meciurile la solo cu cine? Cu Tara, ca să mai fac. Și vă rog, nu uitați să scrieți în comentarii dacă vă plac episoadele de Brawl Stars și dacă mai vreți să fac. Pentru că like-urile vă fac foarte fericit și vă rog să apăsați pe acele like-uri și să vă abonați. Vă mai zic o dată ca să nu uitați, pentru că îmi doresc foarte mulți abonați. Și vă rog, dacă încă n-ați făcut-o, apăsați pe like. Și mă găsiți pe Instagram, David Gabriel. Așa mă găsiți pe Instagram. TikTok încă n-am, dar o să am și TikTok. Și o să vă zic
mai multe, dar nu-mi permite cât mai multe videoclipuri, dar nu-mi permite timpul, am foarte multă treabă, trebuie să mai și învăț, chiar dacă nu sunt clasă mare, sunt clasa 4-a și încerc să învăț pentru clasa 4-a când o să trec anul viitor și poate o să reușesc să poate o să reușesc să fac și eu mai multe live-uri, mai multe înregistrări și de astea să le postez pe YouTube, pentru că am văzut că unora vă place, v-a plăcut foarte mult episodul cu Gail și am observat asta. Ok, o să mă joc cu Gail. Pentru că am văzut că vă plac episoade cu Gail. Atunci a fost primul meu episod și de asta n-am putut eu să fac. Dar o să joc un meci cu Gail și o să mă duc pe contul celălalt, pentru că aș juca mai mult pe contul celălalt, îmi place mult mai mult contul celălalt, are mai multe trofee. Dacă ați putut vedea, am făcut 11.000 de trofee și pe acesta, dar pe ăla am chiar 12.000. Și vă rog, o să vă las clubul, o să vă arăt clubul. Și vă rog, duceți-vă în club dacă vreți să vorbiți cu mine sau ceva. Nu, de fapt, știți ce o să fac? O să fac un club. Și o să mă bat pe ambele conturi. Și acolo o să mai vorbim. Am omorât și fața. Acolo o să mai vorbim, dacă mai vrea careva dintre voi să facă un episod cu mine sau ceva. Ziceți-mi acolo în club, în clan de fapt, în fine. Și eu fac cu mare plăcere. Dacă ați văzut, mie îmi plac foarte mult cluburile astea de YouTuberi, care le-au făcut YouTuberii. Nu știu de ce, dar așa îmi plac mie clanurile făcute de YouTuberi. Mamă, mi-a făcut schema acolo, dacă ați văzut. Ok, am scăzut un pic pe Gail, dar cred că o să mă duc pe contul celălalt și o să joc cu Spike. Uitați, am luat să iau și bănuții aceștia. Aici am destui bănuți, nu mai trebuie. Uitați-le aici pe Gail, cel mai mare brawler al meu. Chiar dacă Shelly e de rang 22, am scăzut super mult pe ea. Precum vedeți, am mai vrut să vă arăt ceva. La Shelly n-am skin-ul Star Shelly, pentru că pe contul ăsta nu știu de când s-a lansat jocul. Dar, precum vedeți pe contul celălalt, o am pe Star Shelly pentru că joc de mai mult timp. Chiar dacă am doar cu 1000 de trofee mai mult pe contul acesta pe care intru eu acum. O am pe Star Shelly, uitați aici, pe Star Shelly. Nu mi-a mai luat și pe contul ăsta skin-ul ăla, pentru că am zis că l-am pe contul ăla și nu mai avea rost. Uitați, cred că ați văzut această ofertă de pe shop cu Mortis. Foarte tare oferta, dar din păcate tot n-am gemuri să-mi o iau. Era foarte tare dacă nu am acest skin. Dar am din păcate doar 10 gemuri. Uitați, mie îmi place foarte mult de Dynamite. De Dynamite skin-ul ăsta mi l-aș lua, precum vedeți. Pe contul acesta, pe Max, n-am acest skin. Vă întrebați de ce? Pentru că eu mi l-am luat pe Max la event. Când s-a lansat eventul, mi l-am luat pe Max și skin-ul. Trebuia să-mi iau skin-ul obligatoriu. N-aveam cum să-mi iau skin-ul fără să-mi iau, n-aveam cum să le iau pe Max fără să iau și skin-ul. Și precum vedeți, l-am pe GT Max pe contul acesta, pe celălalt cont. L-am pe Streetwear Max.
Nu știu dacă se citește așa, scrieți-mi voi în comentarii cum se citește. Precum vedeți, contul ăsta e mult mai bun, mult mai multe cărți bune. Uitați, am și Mr. P. Am și Sprout. Bine, că nu că n-aș avea Sprout pe cont celălalt. Dar am vrut să vă arăt și contul acesta în acest videoclip. Poate în altul o să începem să jucăm. O să începem să jucăm pe el mult. Ok, dar vreau să ajung la bănuții azi. Și o să fac un videoclip când am la bănuții aia, adică azi. Acum o să joc la Gem Grab cu Spike. Spike, eu am observat că e foarte mult la 3v3. Nu mai e neapărat bun la solo showdown. Dar vă zic, Spike o să vă pice cel mai repede, așa mi se pare. La toți youtuberii aproape, Spike l-a aplicat primul. Nu înțeleg de ce sau ce bug e ăsta, dar cred că e un bug. Pentru că n-are cum să spice o legendară, prima. Adică prima legendară. Mai am prieteni la care li s-a întâmplat ca la 500 de trofee. O să vi-l arăt acum. Care la 500 de trofee a picat Spike. Și după aia n-a mai avut noroc la cărți prea mare și a început să-și bage bani în joc și să-și ia gemuri. După ce și-a băgat bani, a început să ia brawleri. Și-a băgat de 2 ori 500 de lei și așa a avut 4000 de gemuri. Și a reușit să-și bage. Și după aia a început ușor să-și ia toate cărțile în continuu. Adică nimeni nu-i mai zicea nimic ca să nu-și mai ia cărți sau ceva, pentru că acum el are aproape fix aceleași cărți, are unele care eu nu le am. Și asta mi se pare super interesant la contul ăla. Ați înțeles? Uite, o să vă arăt acum contul, intru pe contul meu, pe contul care jucam eu până acum. De când m-am reapucat de contul ăsta, asta e că numai acolo l-am. Uitați, precum vedeți, n-am scăzut niciun trofeu acum. Stai să mă duc pe contul celălalt și o să vă arăt acel prieten care v-am zis are super multe trofee. Și dacă vreți să mă găsiți undeva, să mă sunați, să mă contactați, mă puteți găsi la numărul de telefon. Stai să intru pe club. Nu știu de ce nu merge să intru într-un. O să fac un clan oricum, uitați. Clanul se va numi Clubul YouTuberilor. Nu. Sau se va numi doar YouTuberii. YouTuberii. Gata. Acest clan de doar YouTuberi și fanilor. Gata. Am scris așa: acest clan este doar pentru YouTuberi și fanilor. Lăsați așa, am greșit eu un pic. Closed, invite online.
Sau pe ce să fac pe open, lăsați așa. O să bag la 10.000 de trofee. Nu știu, mi-a venit mie așa cu 10.000 de... la 11.000 de trofee. Pentru că știu că majoritatea youtuberilor au 11.000 de trofee. Open Friends, România. Așa, creat. Ok, acum am creat acest club. Ok, vă puteți băga în el. Și v-am zis că vă arăt acel prieten. Denis Teo, uitați aici, profil, nu este el. Jocul e Crash, îl chema Rareș până acum. Uitați, are foarte multe cărți. Precum puteți vedea, are și Spike, tot rang 21. Nu vă gândiți, nu e contul lui, pe mine pe contul ăla cu Spike mă cheamă Darius, nu mă cheamă Jocul e Crash. Dar vă zic sigur, o să... Ok, v-am zis să vă dau numărul meu de telefon. Uitați aici, club, clan, ok, chat 07 45 45 21 7 7 8 5 8. Gata, acesta este numărul meu de telefon. Mă puteți suna, mă treceți în felul următor: David, pentru că așa mă cheam pe mine. Ok, și o să intru la loc pe contul meu actual. Și ce zice să mai fac? Să mai țin la acest videoclip sau să-l închid? Cred că le mai fac și alea. Uitați, e Bubu 2011 activ. Ok, un copil și un coleg foarte drag mie care joc foarte mult cu el. El îl are pe Leon. Hai să ne uităm la meciul lui. E foarte bun și el. O să mă bag și pe telefonul și pe contul acesta. Uitați-l. Mie mi se pare că Bubu 2011 este foarte bun. Ok, am plecat acolo. Nu știu de ce stă buș, el de obicei nu stă absolut deloc buș. Ok. Nu știu. Cred că o să le mai fac pe alea la Gem Grab. Și după aia o să închid videoclipul pentru că nu mai are rost să-l țin. Cred că nu mai are net sau ceva. Da, nu mai are net, din păcate. Hai să văd dacă îmi dă invite sau a vrut el să moară, nu știu, una între astea. Mă mai las, a ieșit din meci. Haide, Bubu. Ok, nu vrea, se pare. Nu știu de ce. Gata. Hai să văd dacă îmi dă accept sau unde... nu, ba nu, hai să vedem. Uitați. Ok. Ok. Ok, a ieșit, o să meciul ăsta. O să mai joc acest Legend Grip.
Ok, gata, am înțeles. Le fac imediat, n-am nicio treabă. Mai am foarte puțin de făcut. Acest videoclip o să fie cam lung, dar nu-i problemă. O să facem altele și mai lungi, stați calmi. Deci să nu vă plângeți de asta. Sau dacă vreți mai scurte, îmi ziceți-mi în comentarii. Dar vă rog, uitați-vă până la sfârșit, pentru că eu chiar muncesc pentru aceste înregistrări și astea. Durează foarte mult ca să pregătesc tot. Chiar durează mult. Și vă rog, uitați-vă până la sfârșit. Poate o să vă placă, poate nu, dar uitați-vă până la sfârșit. O să facem și un box opening, cum v-am promis, cu niște prieteni. Dar v-am zis, nu vă promit nimic. Nici că o să fac box opening, nici că o să mai fac de-astea. Pentru că nu mai îmi permite timpul. Dacă mi-ar permite timpul, aș face zilnic, dar cred că așa o să încep. O să încep dimineața, încep la 7, fac unul la 7 și îl postez. Îl postez imediat. Să vă zic ceva, eu nu editez clipurile. Eu le las așa cum le-am făcut. Eu zic că nu fac nimic rău pe clipuri. Adică, fraților, dacă fac ceva rău pe clipuri, scrieți-mi în comentarii: bă, David, faci ceva rău, nu-mi plac clipurile tale sau ceva de genul. Dar nu scrieți, de exemplu, nu mă înjurați sau ceva, că dacă nu vă plac, o să încerc să le fac din ce în ce mai bune. Vă promit, dar nu mă înjurați, vă rog, în comentarii. N-am avut până acum nici o înjurare, nici dislike-uri n-am avut, nici măcar unul. Aproape am mai avut la ăla cu Daryl. Am mai avut un dislike. Doar la ăla am avut, se pare. Înseamnă că v-au plăcut episoadele mele. Dacă doar la acela am avut, v-au plăcut foarte mult. Și pe mine mă mulțumește această chestie, pentru că înseamnă că voi chiar apreciați videoclipurile mele și vă plac și vreți să mai fac în continuare. O să pierdem meciul ăsta. Da, n-am mai avem nicio șansă. Da, sigur nu mai avem. Gata, s-a terminat meciul. Ok, nu-i problemă. Cred că o să închid videoclipul, deja a durat mult prea mult. Și îmi pare rău că n-ați apucat să prindeți când îi dau aburelul. Ba nu, nu-i pot da. Ba nu, mint. Ba nu-i pot da upgrade. Costă 1250 și eu o să am de-abia 300. Cât mai am. Când o să-l upgradez pe Spike, o să fac videoclip. Și până atunci, până îl fac de Power 9 pe Spike, nu o să mai deschid nici măcar un box. Doar bănuții o să iau și gemurile, pentru că mă ajută foarte mult acelea. Și cam atât a fost cu videoclipul nostru de azi. Eu sunt David, sper că v-a plăcut episodul și ne revedem la un nou episod. Pa, pa!